mele la lele. Cât îndrăgesc aceste flori cu chipul în multe culori. La lele, la lele, spioasele mele la lele. Ei vorbiți în locul meu și spuneți ce-aș vrea să spun eu. Speranțe ați trezit în orice îndrăgostit și lume câte graiuri pe tale le-au vorbit. Iar roșu flăcărat ce cură vi l-au dat în clipa când v-au sărutat. La lele, la lele, frumoase ca visele mele, suntem uniți și fericiți, la lele, la lele înfloriți. În anul acesta, în anii de urmă, eram tineri și frumoși, eram zglobii și lumea ne admira, lumea ne cânta și cântecele noastre, ale mele și ale altor colegi de-ai mei, se îndreptau către casele și inimile dumneavoastră. S-a modificat puțin treaba cu această muzică ușoară. După acești ani de dezmăț permanent, care nu dă semne de întoarcere la matcă, am avut prilejul și fericirea să fiu coleg cu cei mai vașni și cei mai frumoși compozitori de muzică ușoară. Am făcut ce am putut și noi. Am trăit lângă dumneavoastră, trimițându-vă de zi până noapte cântecele noastre. Sunt puțin bolnavior, dar cu toate astea am venit cu dragoste în casa noastră, casa noastră. Electrecordul a fost și a rămas casa noastră. De la Electrecord zburau cântecele noastre în lumea viselor, în lumea tineretului, în lumea bătrânilor, în lumea oamenilor care place muzica. Mi-aș dori din inimă să o duc așa până când o să o duc mai aproape de oameni. Am avut patru îngeri care ne-au ghidonat permanent ani și ani. Au fost între cei patru a fost Veselovski Vasile, a fost George Grigoriu, Radu Șerban și eu pe lângă ei. Am făcut din muzică dragoste pentru a o păstra și a o duce mai departe către inimile dumneavoastră. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc din inimă și vă promit că vă iubesc.